Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod din Porumbei de Ornament. Și să vă prindeți pe aici noutățile. Aici văd că acum n-am știut nici eu. Acum am văzut că gușații au făcut ou și mă bucur foarte tare. Unul știu că le-am pus eu și celălalt este al lor. Cred că acesta este al lor. Am să-l iau. Acesta este un ou clocit care eu l-am pus aici doar ca să facă și pe celălalt ou. Și acum am să-l iau pe aici. L-au făcut spart. Mamă, deci nu cred. L-au făcut fucking spart. A, eu acum totuși. O, dar ce rău pare. Să-l pun aici la rostoviul. Au și eu nou. Vedeți? Așa. Aici voltații normal au nou. Uitați. Voajorul ce-l avea aici l-am dat drumul. Voajorii aceștia doi au un pui. Uitați-le. Au de azi deja 2 zile. Aici, această femelă cu masculul de jos alb. Aici au pui, i-a mai iertat când erau mici. Acum au mai crescut deja. Acesta crește că este mascul, cea mai mică este femela. Le-am făcut puțin curat. Aici cei doi voiajori deja au început să iasă afară din cutie. Le-am făcut și lor curat în cutie și acesta este masculul. Uitați ce frumos este inelat. Oricum cred că am să-i vând pe amândoi pentru că voiajorii am foarte mulți și mulți și nu prea am ce să fac. Și aici este celălalt care zic eu că tot mascul este pentru că, vedeți, este rău. Asta tot am să-l vând. Nu-mi prea place cu tare culoarea acestuia, dar să-l vând că totuși nu se trage din părinți buni și dacă nu are geană bună, generații bune, nu are rost să-i țin. Aici, voltații, femeia asta cu masculul ăsta negru au pui, nu iau că n-ajung la ei, arată așa. Aici acel pui alb, l-am mai scos. Deci gulerații. Așa, pui de coțofene, uitați aici. Aici este mama, puiul ăsta se scot afară. Nu prea să. Uitați aici puiul, foarte frumos. Și celălalt pui. Unul este crescut de părinții naturali și celălalt de cravatați italieni, peșcăruși. Așa. Creții, acum stă femeia pe ouă. Nu au scos încă, mai au puțin. Și, da. Uitați acolo cum îi hrănește. Aici voltații indieni au depus ouă. Bine, acum văd că nu stă pe unul. Uitați aici. Stați să-l pun și pe ăsta. Le pune acolo. Uitați acolo, au ouă. Bun, deci cam atât și cu acest episod și dacă o să am timp o să vă prezint și voiajorii. La revedere!